Moș Crăciun? Nu, Spider-Man. Moș Crăciun și normal că Moș Crăciun, dar pe cine? Cine? Nu vezi că am și cretin, eu crescut pautină pe bot sau și nu vezi că e barbă de Moș Crăciun, pe apșelul. Mama, tata, a venit Moș Crăciun! Da, păi cum? Iuhu, veniți tăți să vedeți pe Moș Crăciun. Mare lucru, n-ați mai văzut. Bună seara! Bună seara. Bună seara! Moș Crăciun? Moș Crăciun, da și... Și te uiți așa. Mă scuzați, dar și în paharul ăsta... Lapte. Lapte! Dar mai bine îmi puneți o travă acolo. Veniți să mă ușiți sau și... Foarte bine lăpticul ăsta. Noi știm că Moș Crăciun bea lapte și mănâncă biscuiți, așa-i? Da. Da, lapte și biscuiți, păpușelul. Numai lapte și biscuiți, toată ziua. Ce? Nu ți-a plăcut, moșule? Ei, nu ne-a plăcut foarte bine, ne-a plăcut foarte tare, doar că am mai băut încă 5 sticle de lapte înainte de a veni aici. Lapte, belei medvedi, foarte bun, tare bine a mers. Cu biscuiți? Cu tarancă. Tare.